Arheologii și oamenii de știință care au studiat tăblițele sumeriene descoperite în secolul al XIX-lea în partea sudică a Irakului în apropierea Golfului Persic, precum și diversi autori printre care Michael Cremo, Eric von Daniken, Michael Tellinger și Zechariah Sitchin, au ajuns la concluzia că zeii Anunnaki menționați în aceste tăblițe cu scriere cuneiformă sunt de fapt ființe extraterestre. Potrivit savantului și arheologului american Zechariah Sitchin, care a cercetat siturile arheologice și tăblițele sumeriene de piatră timp de câteva decenii, ființele extraterestre numite Anunnaki provin de pe planeta Nibiru și au venit pe Pământ în urmă cu aproximativ 350.000 de ani, stabilindu-și baza principală în zona Irakului de azi. De asemenea, conform tăblițelor de piatră, Anunnaki sunt înalți și au o durată de viață foarte mare comparativ cu oamenii. Sitchin consideră că Anunnaki au venit pe Pământ cu scopul de a extrage aur și alte minereuri necesare salvării atmosferei planetei lor. Cum nu puteau să se ocupe chiar ei de minerit, i-au ajutat pe oamenii primitivi Homo erectus ce trăiau pe Pământ la acea vreme să evolueze prin intermediul mutațiilor genetice și astfel să fie capabili să înțeleagă și să execute muncile de care aveau nevoie. În timp, zeii Anunnaki au învățat pe oameni matematica, medicina, astronomia, punând astfel bazele vechilor civilizații. Alți cercetători și scriitori sunt de părere că extraterestrii Anunnaki menționați în tăblițele sumeriene sunt de fapt ființe reptiliene ce au manipulat umanitatea încă din cele mai vechi timpuri, fiind implicați prin intermediul societăților secrete și al familiilor regale în toate activitățile politice și economice, exploatând oamenii prin frică. Se pare că acești susținători ai teoriei conform căreia Anunnaki sunt reptilieni se află într-o mare eroare. În primul rând, extraterestrii Anunnaki sunt ființe total diferite față de extraterestrii reptilieni. Reptilienii își au originea în constelația Dragonului, iar extraterestrii Anunnaki provin din constelația Câinele Mare, mai exact, planeta lor de origine se află în sistemul Sirius A, de unde în timp s-au răspândit pe alte planete din diverse zone ale galaxiei. Anunnaki sau extraterestri sirusieni sunt cei care au inițiat și susținut procesul nașterii și evoluției ființei umane pe Pământ, în directă colaborare cu planurile entităților subtile celeste, guvernatoare ale galaxiei. În al doilea rând, planeta Nibiru despre care Zechariah Sitchin vorbește nu este o planetă, ci o navă cosmică ce aparține extraterestrilor Anunnaki din centura lui Orion, descendenți ai celor din sistemul Sirius A, care au venit pe Pământ în urmă cu aproximativ 370.000 de ani, undeva în zona Irakului de azi, Nibiru fiind de fapt o navă de formă sferică, motiv pentru care a fost confundată de-a lungul timpului cu o planetă, pentru că cine și-ar fi imaginat că acești extraterestri sunt atât de evoluați tehnologic, încât să dețină nave uriașe de mărimea unui planetoid. Și da, Zechariah Sitchin are dreptate. Anunnaki au avut nevoie de aur și alte minereuri de pe Pământ, însă nu pentru refacerea atmosferei planetei lor, ci pentru că nava Nibiru sau Neiberau fusese avariată în urma unui război galactic dintre diverse civilizații extraterestre. În cele ce urmează vom afla răspunsurile la întrebările cine sunt și de unde vin acești extraterestri Anunnaki, cam cum arată ca și aspect, modul în care i-au ajutat pe oameni să evolueze din primate și i-au protejat de reptilieni, precum și de ce au ales să susțină civilizația umană de pe Terra, deși este încă înapoiată comparativ cu alte civilizații din galaxie. Pentru a răspunde la aceste întrebări, am apelat în principal la informațiile din cartea Geneza uitată și în secundar la cele din cartea Cristalul eteric, ambele scrise de Radu Cinamar, informații prezentate de mine pe scurt pentru ca videoclipul să nu aibă o durată prea mare și să fie greu de urmărit. De asemenea, deși am mai menționat și în alte videoclipuri și sigur o voi mai face, este important să știm cum a ajuns Radu Cinamar să cunoască adevărul cu privire la Anunnaki și la istoria îndepărtată a planetei noastre, ca să înțelegem de ce el prezintă adevărul în cărți și nu ipoteze sau presupuneri personale cum fac alți autori. Din cartea În interiorul Pământului, al doilea tunel, scrisă de același autor, aflăm că scoarța planetei la apropierea de mantaua terestră prezintă mai multe cavități de diferite mărimi. Unele cavități sunt goale, iar în altele există orașe populate de ființe foarte evoluate spiritual și tehnologic. Un astfel de oraș subteran este Apelos, care se află în Transilvania, aproximativ sub munții Apuseni. Locuitorii acestui oraș subteran vor să ne ajute să cunoaștem adevărata istoria umanității și pentru asta i-au dăruit lui Radu Cinamar un dispozitiv prin care pot fi vizionate momente din trecutul planetei.
Mai multe detalii despre acest dispozitiv găsiți în cartea Geneza uitată. Acum, haideți să vedem ce a văzut Radu Cinamar prin acel dispozitiv de accesare a clișeilor akashice privitor la extraterestrii Anunnaki. Conform cărții Geneza uitată, planeta de origine a extraterestrilor Anunnaki se află în sistemul Sirius A, iar Anunnaki înseamnă cei veniți din lumina divină, ei fiind considerați adevărați maestri spirituali în galaxie. Anunnaki din sistemul Sirius A sunt ființe care emană puritate, forța acțiunii juste, precum și cunoașterea înaltă sub diferite forme. Ne putem gândi la ei ca la niște călugări foarte evoluați spiritual care sunt demni, dar în același timp sunt și umili și plini de înțelepciune. Ei preferă alternativa păcii și a evoluției, adică ceea ce este în conformitate cu legile armoniei universale și caută să respecte cât mai mult cu putință liberul arbitru al civilizațiilor cu care intră în contact. În diversele conflicte ivite între civilizațiile extraterestre, ei nu atacă, ci preferă să joace adesea rolul de mediatori, intervenind doar dacă sunt atacați sau nesăbuința unor civilizații ar putea aduce mari distrugeri sau perturbații ireparabile în mersul natural al lucrurilor și al planurilor divine integrate. Siriusienii din sistemul Sirius A, care sunt și foarte evoluați tehnologic, sunt conducătorii alianței galactice din sectorul de galaxie în care se află și sistemul nostru solar, pentru că se pare, conform lui Corey Goode, că există mai multe alianțe în galaxie, constituite între civilizații extraterestre ce se găsesc în diverse zone sau sectoare ale căii lactee. Anunnaki din sistemul Sirius A sunt rasa originală, cea mai veche din care s-au dezvoltat multe alte civilizații secundare care s-au relocat în timp pe alte planete și în alte sisteme stelare din galaxie. Cele mai multe dintre ele s-au stabilit în preajma constelației Câinele Mare, mai ales în constelația Orion și cu precădere în sistemele stelare din centura lui Orion. Se pare că dacă o parte dintre Anunnaki originali au migrat la un moment dat pe o altă planetă din altă parte a galaxiei, atunci ei și-au păstrat numele de Anunnaki, însă au luat și un alt nume care să-i diferențieze de siriusienii originali din sistemul Sirius A. De asemenea, se pare că o modalitate curentă folosită de marea majoritate a civilizațiilor extraterestre avansate este aceea de a trimite pe o planetă adecvată acea parte a membrilor ei care nu au evoluat la fel de repede ca restul populației. Aceștia sunt relocați pe o altă planetă ce corespunde mai bine frecvenței lor de vibrație, unde evoluează în ritmul lor propriu. Cei care rămân pe planeta de origine își pot astfel continua în mod accelerat evoluția, fără să fie împiedicați de cei care au fost relocați. Așa au procedat și Anunnaki din sistemul Sirius A, care în faze succesive au relocat în alte sisteme stelare întregi segmente din populația planetei lor. Se pare că astfel de migrații pe alte planete respectă legea cosmică a afinității frecvențelor de vibrație, căci nicio ființă nu poate rămâne într-o realitate existențială dacă ea nu corespunde acelei frecvențe locale. Acesta fiind și unul dintre aspectele care au indus în eroare mai mulți autori, dând naștere la păreri controversate. Greșeala acestora a fost aceea de a considera una sau mai multe dintre civilizațiile secundare răspândite în galaxie ca fiind civilizația siriusiană originală din sistemul Sirius A. Din cartea Cristalul Eteric aflăm și câteva lucruri interesante din trecutul foarte îndepărtat al siriusienilor sau anunnakilor din sistemul Sirius A. Iată pe scurt ce se spune în carte despre ei. În urmă cu o perioadă imensă de timp, aproximativ 100 de milioane de ani, în sistemul Sirius A exista o civilizație umanoidă evoluată care ajunsese la un nivel tehnologic destul de avansat. Civilizația respectivă era capabilă să realizeze călătorii interstelare cu nave uriașe, ceea ce însemna că ea deținea un anumit control asupra legilor care guvernează spațiul și timpul. Membrii acelei civilizații nu erau siriusienii de astăzi, ci precursorii foarte îndepărtați ai acestora. Rasa acelor ființe umanoide a evoluat în timp și a trecut prin multe transformări. În cele din urmă a dispărut, dar felurite informații din ADN-ul ei au fost transmise la alte numeroase tipuri de civilizații umanoide, care s-au succedat în timp, provenind tot din sistemul planetar al stelei Sirius A, până când s-a ajuns la caracteristicile rasei siriusiene actuale. Tipologia ființelor din acea civilizație siriusiană extrem de veche era destul de asemănătoare oamenilor, chiar dacă înălțimea lor medie era mai mare, cam de 1,90-2 metri.
Pielea lor era alb-sidefie cu o ușoară tentă albastră, iar podoaba capilară avea în majoritatea cazurilor culoarea neagră cu tente spre un albastru închis. Ochii lor erau mai mari decât cei ai unei ființe umane obișnuite, dar gura era mică. Armonia trăsăturilor lor, ținuta demnă, verticalitatea caracterului ce radia din felul în care se mișcau și acționau, s-au transmis prin eoni la siriusienii din prezent. Strămoșii siriusienilor din prezent cunoșteau destul de bine propria lor constelație, dar și constelația Orion pe care le populaseră formând colonii. Mai apoi aceste populații s-au individualizat și s-au reformat prin hibridizări cu alte rase extraterestre. Timp de aproximativ 30 de milioane de ani, tipologia acelei rase s-a succedat în timp, însă formele somatice ale acelei civilizații s-au rotit în jurul acelorași caracteristici, pielea lor devenind ceva mai albastră. Se pare că Terra a fost una dintre planetele de suflet ale siriusienilor străvechi. Siriusienii sau Anunnaki din sistemul Sirius-A au fost cei care au terraformat Pământul și au creat mediul potrivit ca ființele umane, speciile de plante și animale și chiar planeta să se dezvolte și să evolueze prin plasarea navei cosmice, pe care noi o numim Luna, pe orbita Terei. Siriusienii Anunnaki stau la baza nașterii și formării civilizației umane și tot ei se află la baza ADN-ului uman, susținând epoci la rând evoluția lui și ajutând umanitatea în punctele cheie ale dezvoltării sale, atât din punct de vedere spiritual cât și material. În anumite cazuri, atunci când a fost necesar, siriusienii au influențat chiar cursul istoriei pentru ca evoluția ființei umane să aibă loc în condiții cât mai bune. Iată acum pe scurt modul în care siriusienii sau extraterestrii Anunnaki din sistemul Sirius-A și cei din centura lui Orion i-au ajutat pe oameni să evolueze din primate și i-au protejat de reptilieni. Înainte de a începe, trebuie menționat că un rol important în evoluția oamenilor din primate l-au avut și alte civilizații extraterestre din galaxia noastră, precum pleiadienii, arcturienii și alții, însă rolul principal în evoluția oamenilor pe Terra se pare că l-au avut extraterestrii Anunnaki. Toate aceste civilizații extraterestre au fost ghidate de entități celeste superioare și totul s-a realizat conform voinței lui Dumnezeu, care a lucrat și s-a manifestat prin intermediul acestor civilizații extraterestre, care sunt uneltele lui în creație. Astfel, conform cărții Geneza uitată, în urmă cu aproximativ 372.000 de ani, o navă extraterestră uriașă de forma unui planetoid a ajuns în apropierea Pământului. La acel moment a existat un conflict teribil în sistemul nostru solar între mai multe civilizații extraterestre, iar nava respectivă, care se numea Neiberau sau Neiberea și care aparținea unei civilizații extraterestre din centura lui Orion, a fost puternic avariată în acel război. Pentru a putea fi reparată, extraterestrii Anunnaki au decis să extragă aur, titan și alte minereuri, precum și cristale de cuarț de pe Pământ. Astfel, din uriașa navă sferică coborau pe Terra multe alte nave mici de transport, care mai apoi reveneau la nava de pe orbită, aducând materialele necesare pentru reparații. Comandantul uneia dintre navele de transport Anunnaki, care a venit pe Pământ să extragă minereu, a avut ideea să folosească unele dintre primatele ce se dovedeau a fi mai curioase și mai evoluate pentru a realiza munca de minerit. Asta pentru că extraterestrii respectivi nu puteau rămâne prea mult timp în atmosfera planetei noastre, datorită unor caracteristici fizice ce nu erau compatibile cu constituția lor. Astfel, comandantul navei pe nume Tenecau și membrii echipajului au decis să facă acest lucru prin utilizarea unei tehnologii de transmisie mentală asupra primatelor, folosindu-le apoi corpul pentru treburile de la suprafața planetei. În acest fel, primatele erau ajutate să evolueze foarte rapid datorită influențelor mentale a ființelor extraterestri și a tehnologiei lor, iar pe de altă parte echipajul beneficia la rândul lui de ajutorul muncii fizice din partea celor primate mari. Decizia luată atunci de extraterestrul Anunnaki pe nume Tenecau a reprezentat chiar începutul drumului pentru transformarea ființelor primitive în ființe superioare prin intermediul transformărilor genetice care au urmat. Tenecau era o ființă blândă care manifesta un profund respect pentru legile cosmice, avea aproximativ 2,5 metri înălțime, nu avea deloc pilozitate, iar capul era puțin alungit spre spate. Tenecau poate fi considerat primul părinte al omenirii, deoarece influența mentală realizată de el asupra primatelor, prin intermediul acelei tehnologii extraterestre,
a determinat în decursul timpului ca la nivelul ADN-ului acelor primate să intervină influențe ce erau proprii ADN-ului său. De asemenea, și Nava Nibiru, prin poziționarea ei într-o anumită rețea de stele, a determinat transformarea ADN-ului primatelor de la acea vreme, nu doar la nivel mental, ci și la nivel emoțional. Pe lângă influența provenită de la Tenecau și de la Nava Nibiru, un rol important în transformarea ADN-ului ființelor primitive Homo erectus a avut-o și alinierea stelară din urmă cu aproximativ 432.000 de ani, când Pământul s-a aflat chiar în centrul acelei alinieri stelare. Astfel, influențele energetice provenite de la Nava Nibiru și de la alinierea stelară, precum și influențele energetice și genetice provenite de la Tenecau asupra ADN-ului unui anumit tip de primate, au dus la apariția a două tipuri de ființe notate cu simbolurile NL și NK. Ființele NL au fost hibridizate în proporție de 80% cu ADN extraterestru, iar restul de 20% din ADN-ul lor provenit de la primate. ADN-ul extraterestru al ființelor NL a provenit la început doar de la extraterestrii Anunnaki și ulterior de la alte civilizații din galaxie precum arcturienii, pleiadienii și alții. Acest lucru a permis încarnarea în acele corpuri a unor suflete de origine siriusiană sau Anunnaki, dar și sufletele altor ființe provenind de la civilizațiile extraterestre menționate sau altele. Spre exemplu, biblicul Adam a fost o ființă NL și a reprezentat încarnarea unei entități extraterestre foarte evoluate de origine siriusiană, deci Anunnaki, iar de la Adam s-au dezvoltat ramurile viitoare de ființe NL. Aceste ființe în timp au evoluat atât de mult încât s-au retras treptat în planul eteric, mai ales după scufundarea Atlantidei, foarte puține dintre ele rămânând în planul fizic la suprafața planetei până aproape de zilele noastre. În cazul ființelor NK s-a procedat invers, adică acestea aveau într-o proporție foarte mare ADN de primată și foarte puțin ADN extraterestru. Ființele NK au fost lăsate să evolueze mai lent în ritm propriu. Abia după Consiliul Planetar de la Teotihuacan din urmă cu aproximativ 26.000 de ani și mai apoi după scufundarea Atlantidei, acum 13.500 de ani, ființele NK au început să fie ajutate să evolueze în ritm mai accelerat, fiind hibridizate cu ADN extraterestru de la anumite civilizații din galaxia noastră, însă chiar și așa ADN-ul provenit de la primate a rămas în continuare majoritar. În prezent, cea mai mare parte din civilizația umană este de tipul NK și asta pentru că extraterestrii Anunnaki au dorit să obțină o ființă care să aibă structura de bază a primatelor mari care au trăit pe Pământ, însă într-o formă mult evoluată, ființele NK fiind mai adaptate vieții pe această planetă. Mai exact, civilizația Homo sapiens este o încrengătură între majoritatea ramurii NK și părți rămase din ramura NL sau hibridizări între ele, deci și în ADN-ul oamenilor din prezent există pe lângă ADN-ul majoritar de primată și ADN provenit de la extraterestrii Anunnaki, dar și de la alte civilizații extraterestre cum ar fi pleiadienii, arcturienii sau alții, însă într-o proporție mai mică. Deci, din cartea Geneza uitată, reiese că siriusienii Anunnaki stau la baza nașterii și formării civilizației umane și tot ei se află la baza ADN-ului uman, ei fiind practic cei ce au ajutat ființele primitive de acum câteva sute de mii de ani să evolueze și să ajungă la ființa umană care trăiește în prezent pe Pământ. Tot din cartea Geneza uitată, aflăm că în urmă cu aproximativ 100.000 de ani, extraterestrii reptilieni au pătruns atunci cu flota lor în sistemul nostru solar. Aceștia au reușit ca prin intermediul unor civilizații membre ale Alianței Galactice și chiar a unei civilizații ce descindea din Anunnaki din sistemul Sirius A, să transmită elemente din propriul ADN în rândul populației umane, reușind astfel să corupă la început ADN-ul unui număr mic de ființe umane, însă acea corupere s-a răspândit mai apoi la un număr mai mare de oameni. Cu toate acestea, reptilienii nu au putut în timp să-i controleze decât pe acei oameni care aveau în ADN-ul lor, într-o anumită măsură, influența și energia specific reptiliană. Acest lucru fiind valabil și în zilele noastre. Trebuie menționat că influența reptiliană la nivelul ADN-ului uman este într-o proporție mică de aproximativ 2-3% din ADN și nu este la fel pentru toți oamenii.
Pentru a contracara asaltul reptilienilor, Anunnaki din sistemul Sirius-A, care sunt conducătorii Alianței Galactice, au luat decizia împreună cu celelalte civilizații membre ale Alianței să introducă pe Terra tehnologia marilor rezonatori de energii benefice, care sunt piramidele și ziguratele, cu scopul de a-i proteja pe oameni de influența reptilienilor. Prin forma lor, piramidele sunt amplificatori puternici de energie subtilă, astfel încât energiile emise de aparatele sofisticate din interiorul lor și de cristale sunt amplificate foarte mult și transmise în spațiu către o țintă bine definită. Pe de altă parte, piramidele au rolul de a susține frecvențele benefice pe o arie largă în jurul lor, pentru ca ființele umane să nu decadă sub influența factorilor ostili, cum ar fi influențele negative provenite de la reptilieni, pentru că se pare că aceștia au construit o rețea mentală de frecvențe inferioare, ca o cușcă, cu scopul de a influența negativ pe oameni. Spre exemplu, cele 3 piramide de pe platoul Giza din Egipt reprezintă stilul Anunnakilor din sistemul Sirius-A, iar piramidele întrepte din America de Sud reprezintă stilul Anunnakilor din centura lui Orion. De asemenea, din carte aflăm că siriusienii sunt foarte evoluați tehnologic, astfel că ar fi putut să îi înfrângă cu ușurință pe reptilieni în urmă cu aproximativ 100.000 de ani, când aceștia au pătruns în sistemul nostru solar, putând astfel să-i oprească înainte de a reuși să corupă ADN-ul uman. Astfel am putea să ne întrebăm pe bună dreptate de ce nu au făcut acest lucru atunci. În carte ni se oferă o explicație pe care eu o să o redau pe scurt. Intervenția reptilienilor a reprezentat o necesitate care a condus la o specializare mai mare a ADN-ului uman, dând posibilitatea încarnării în planul fizic a unui număr mare de ființe din planul astral, care altfel nu ar fi avut nivelul necesar pentru a se naște în corpuri fizice mai elevate. Prin încarnare, ele puteau trece prin anumite crize existențiale, astfel încât să înțeleagă necesitatea corijării modului în care își duc existența și astfel să evolueze. Am putea înțelege de aici, cel puțin eu așa înțeleg, că acțiunea reptilienilor de introducere a ADN-ului lor la ființele umane de pe pământ a determinat o scădere a nivelului de vibrație în codul genetic al ființelor ce au trăit în urmă cu aproximativ 100.000 de ani, fapt ce a oferit o șansă la evoluție prin încarnare și altor ființe cu un nivel de vibrație mai scăzut, care altfel nu ar fi putut să se încarneze în corpuri fizice mai elevate, deoarece nu ar fi fost compatibile energetic cu acele corpuri. Concluzia ar fi că, deși acțiunea reptilienilor de atunci sau chiar și din zilele noastre pare ceva negativ și îngrozitor, totuși are rostul ei, acela de a oferi șansa multor ființe să evolueze. Bineînțeles, reptilienii, care sunt ființe malefice, acționează cu scopul și din dorința de a le face rău oamenilor. Ei nu conștientizează că acțiunile lor au și un efect benefic. Și noi, spre exemplu, în prezent, existăm în planul fizic și avem șansa să evoluăm, tot datorită reptilienilor, pentru că dacă pe pământ ar exista doar ființe asemănătoare cu Isus, ca și nivel de spiritualitate, noi nu ne-am fi putut încarna într-un astfel de corp pentru că am fi fost incompatibil cu nivelul de vibrație al corpului respectiv, care ar fi fost prea elevat. După felul în care acești Anunnaki din sistemul Sirius-A au acționat atunci vis-a-vis de reptilieni, mie îmi dau de înțeles că sunt atât de evoluați spiritual, încât se găsesc dincolo de dualitate. Probabil pentru ei nu mai există bine sau rău, ființe pozitive sau ființe negative, ci doar creația lui Dumnezeu, iar ei sunt doar uneltele lui Dumnezeu, păstrători a echilibrului între forțele binelui și forțele răului la nivelul galaxiei. Și reptilienii sunt și ei tot uneltele lui Dumnezeu, și asta pentru că în creație forțele întunericului au rolul lor. Fără aceste forțe, creația lui Dumnezeu nu s-ar putea pune în mișcare și nu s-ar putea realiza. Tot din cartea Geneza uitată, aflăm că orașul Teotihuacan din Mexic este o replică fidelă a unui oraș siriusian sau Anunnaki, în care pentru o perioadă lungă de timp a fost populat mai ales de siriusieni și de pleiadieni, dar și de alte civilizații extraterestre. Baza de concepție și de construcție a orașului este siriusiană, conceperea lui respectând afinitățile energiilor cosmice în directă și precisă corespondență cu stelele și sistemele planetare ale multor civilizații din Alianța Galactică. O întrebare ar fi, de ce Anunnaki din sistemul Sirius-A
precum și celelalte civilizații din Alianța Galactică, asistă umanitatea cu mare grijă și îi acordă importanță în contextul transformărilor care au loc în prezent, având în vedere că civilizația noastră este încă destul de înapoiată în multe privințe. Se pare că peste aproximativ 4 miliarde de ani, galaxia Andromeda se va uni cu galaxia noastră, iar pregătirile pentru acest eveniment au început deja, pentru ca nivelurile spirituale și energiile subtile să fie aliniate, astfel încât în momentul fuziunii, civilizațiile și viața în cele două galaxii să nu sufere o extincție, ci să evolueze în mod uluitor. Un astfel de eveniment cosmic va duce la ridicarea frecvenței de vibrație, iar acest lucru va provoca haos în cea mai mare parte a noii galaxii. Și tocmai de aceea pregătirile de acum și cele ce vor urma, chiar dacă unirea galaxiilor va avea loc peste câteva miliarde de ani, au în vedere ca civilizațiile care se vor naște să apară pe fundalul unor idei deja asimilate și întipărite în conștiința ființelor inteligente, astfel încât diferențele de natură energetică și conceptuală dintre viața în galaxia noastră și cea din galaxia Andromeda să nu fie diminuate. Se pare că în primul rând această acțiune cosmică, foarte complicată și de lungă durată, este coordonată de entități celeste cu mult superioare majorității civilizațiilor extraterestre care guvernează galaxia din planurile subtile. Aceste entități celeste organizate într-o ierarhie strictă sunt cele care coordonează și corelează toate transformările colosale ce vor avea loc aici. Tot ele dau aprobarea sau nu pentru ca anumite acțiuni specifice să se realizeze în diferite zone ale galaxiei de către civilizațiile extraterestre. Astfel, extraterestrii Anunnaki din sistemul Sirius-A, care sunt considerați veritabili maestri spirituali în galaxie, susțin umanitatea deoarece zona din spațiul cosmic în care se află Pământul reprezintă un focar special pentru viitor. De asemenea, entitățile cauzale care guvernează galaxia și implicit acest proces cosmic și buna lui desfășurare au remarcat că în contextul cosmic actual, evoluția planetei noastre este importantă, reprezentând o bornă de referință. Căutând pe net să aflu mai multe despre fuziunea dintre Andromeda și Calea Lactee, am aflat că acest lucru este preconizat să se întâmple, cum am zis puțin mai sus, peste aproximativ 4 miliarde de ani, iar conform unor simulări realizate de câțiva oameni de știință a rezultat 3 situații. O situație în care planetele din această zonă a galaxiei, inclusiv sistemul nostru solar și implicit Terra, să fie afectate serios sau chiar distruse în momentul fuziunii. O altă variantă ar fi că spațiul dintre stele și planete este foarte mare și atât Terra cât și sistemul nostru solar nu vor fi sub nicio formă afectate în urma impactului, însă unele dintre planetele din sistemul nostru solar vor migra sau vor fi preluate de alte stele sau sisteme stelare, sau chiar sistemul nostru solar va atrage noi planete. Cea de-a treia variantă pe care am găsit-o privitor la acest eveniment cosmic și care ar fi cea mai plauzibilă, ar fi că Terra, după fuziunea dintre cele două galaxii, ar ajunge să se poziționeze undeva mai aproape de centrul noii galaxii eliptice care se va forma, ceea ce va însemna un imens salt evolutiv pentru planeta noastră ca ființă inteligentă, dar și pentru ființele de la suprafața cât și din interiorul ei, deoarece cu cât o planetă se află mai aproape de centrul galaxiei, cu atât nivelul de vibrație și spiritualitate este mai înalt. Dacă observăm în acest moment, Terra se află mai aproape de marginea căii lactee decât de centru, ceea ce înseamnă că planeta noastră este o ființă ca mediu evoluată, iar dacă în urma fuziunii va ajunge aproape de centrul noii galaxii, atunci acest lucru ar justifica eforturile ființelor celeste și extraterestre de a ajuta planeta însăși, precum și viața de la interior și de la exterior să evolueze, precum și alte planete din această zonă a galaxiei, pentru a nu se crea haos la nivel energetic. Eu sper că în urma fuziunii dintre Andromeda și Calea Lactee, planeta noastră să se poziționeze aproape de centrul noii galaxii care se va forma. Până în acest moment, știm că extraterestrii Anunnaki sunt ființe total diferite față de reptilieni. Extraterestrii ce provin din sistemul Sirius-A reprezintă civilizația cea mai evoluată spiritual dintre toate civilizațiile Anunnaki răspândite în galaxie și de asemenea acești Anunnaki stau la baza nașterii și formării civilizației umane și tot ei se află la baza ADN-ului uman. Anunnaki au ajutat de-a lungul timpului umanitatea, au influențat chiar și cursul istoriei pentru ca evoluția ființei umane să aibă loc în condiții cât mai bune
și tot ei ne-au protejat de influența negativă a reptilienilor prin construirea în diverse locuri de pe pământ a marilor rezonatori de energii benefice, care sunt piramidele și ziguratele. Mai știm că în urmă cu aproximativ 100.000 de ani, reptilienii au realizat primele hibridizări umane, fiind ajutați atunci de câteva civilizații membre ale Alianței Galactice și chiar de o civilizație ce descindea din Anunnaki din sistemul Sirius A. Legat de acest lucru, tot din cartea Geneza uitată aflăm că reptilienii au un mod foarte interesant de a cuceri o civilizație. În primul rând, sunt interesați de acele civilizații care sunt relativ avansate tehnologic și care fac parte din diverse alianțe, iar strategia de cucerire a reptilienilor nu este bazată pe războaie teribile, ci prin hibridizare, adică prin combinarea ADN-ului lor cu cel al membrilor civilizației pe care urmăresc să o cucerească. Apoi acei hibrizi reptilieni sunt plasați în funcții importante de decizie, luând evident decizii care sunt în avantajul reptilienilor. Această strategie este aplicată de aceste ființe malefice atât la civilizațiile extraterestre avansate din galaxie, cât și pe Pământ, bineînțeles. De aici am putea deduce că membrii acelor civilizații extraterestre ce făceau parte din Alianța Galactică, inclusiv membrii acelei civilizații Anunnaki ce descindeau din cei din Sirius A, au fost cel mai probabil hibrizi reptilieni plasați strategic în acele funcții de decizie la nivelul alianței. De asemenea, tot din carte aflăm că reptilienii au continuat și după momentul de acum 100.000 de ani hibridizarea ființelor umane, dar și a altor civilizații extraterestre din galaxie. Iată ce se spune în carte. În urmă cu aproximativ 4800 de ani înainte de Hristos, a mai fost un război pe pământ declanșat tot din cauza reptilienilor, care și-au infiltrat hibrizii între membrii Alianței Galactice și au creat disensiuni. Influența reptilienilor malefici s-a propagat încet și printre unele civilizații extraterestre destul de avansate, în urmă cu câteva mii de ani, și de aceea Alianța Galactică a fost nevoită să modifice panteonul zeităților unor civilizații de pe Pământ, care erau de fapt ființe extraterestre considerate zei de către ființele NK. Aceștia au fost înlocuiți cu alte zeități care proveneau din alte civilizații ale Alianței Galactice, ce nu fuseseră afectate de influența reptiliană. Aici cred că am putea da ca exemplu pe faraonul Akhenaton, care a înlocuit religia politeistă a Egiptului cu un sistem monoteist, ridicându-l pe zeul discului solar Aton la rangul de zeu unic al Egiptului. Deci, nu numai ființele umane au fost afectate de hibridizarea reptiliană, ci și unele civilizații extraterestre destul de avansate, foarte probabil ca printre acestea să se fie aflat și câteva civilizații de extraterestri Anunnaki stabilite pe diverse planete din galaxie. De ce zic asta? Pentru că, spre exemplu, la începutul secolului 20, naziștii au fost ajutați de reptilieni, de micii cenușii, de o civilizație de extraterestri cu aspect nordic, adică înalți și blonzi, dar și de o civilizație extraterestră ce provine din sistemul Aldebaran, constelația Taurului, în vederea construirii acelor aparate de zbor circulare denumite Haunebu. Legătura dintre naziști și cei din Aldebaran s-a realizat prin intermediul societății oculte Vril. Astfel, conform unor documente ce aparțin societății Vril, acești extraterestri din Aldebaran folosesc o scriere identică cu cea a sumerienilor, adică scriere cuneiformă, și pe deasupra susțin că fac parte din Imperiul Sumeran. De asemenea, conform lui Len Kasten, în cartea Istoria secretă a extraterestrilor, se pare că acest imperiu sumeran era format de o rasă ariană și o rasă supusă de sclavi, iar în urmă cu foarte mult timp, aldebaranii au ajuns pe pământ unde au întemeiat civilizația sumeriană. Este foarte posibil ca extraterestrii din sistemul Aldebaran să fie o civilizație Anunnaki, care a fost afectată de influența reptilienilor, adică au fost hibridizați de aceștia din moment ce au ajutat pe naziști și au colaborat atât cu aceștia cât și cu reptilienii. De asemenea, conform unor foști participanți în proiectul Montauk, printre care Preston Nichols, Duncan Cameron sau Al Bielek, scaunul folosit pentru călătoriile în timp din cadrul acestui proiect a fost realizat de americani în colaborare cu foști cercetători naziști, dar și cu ajutorul reptilienilor și a unei civilizații extraterestre din constelația Orion. Dacă cele afirmate de acești domni sunt adevărate, înseamnă că este posibil ca una dintre civilizațiile Anunnaki din constelația Orion să fi fost și ea afectată de influența reptiliană.
deoarece tehnologia utilizată în cadrul proiectului Montauk a fost folosită în scopuri negative, printre care, așa cum am prezentat într-un alt video, se pare că au trimis pe cineva în trecut ca să-l împuște pe Isus, vrând prin aceasta să schimbe cursul istoriei, pentru că, așa cum susține și Corey Goode, extraterestrii din galaxie se luptă pentru deținerea puterii asupra timpului. Deci, în galaxie există foarte multe civilizații de extraterestri Anunnaki, unele dintre acestea sunt foarte evoluate spiritual, precum cei din sistemul Sirius-A, care protejează umanitatea și o ajută să evolueze, iar altele au fost hibridizate de reptilieni sau pur și simplu au decis din anumite motive să se alăture reptilienilor. Și de aici cred că pornesc cele mai multe erori ale autorilor care îi confundă pe Anunnaki cu reptilienii. Posibil ca unii autori să creeze această confuzie și în mod voit pentru a-i încurca pe oameni și a-i convinge că există doar extraterestri negativi pentru a crea o atitudine de frică și respingere față de extraterestri, iar cei care ar avea de câștigat din această confuzie ar fi reptilienii. Cu toate acestea ar putea exista persoane care ar putea totuși afirma că Anunnaki din sistemul Sirius-A sunt răi, la fel și pleiadienii și arcturienii, pentru că le permit reptilienilor și slujitorilor lor de pe pământ să facă atâtea rele. Cei drept și eu uneori când mă uit la televizor și văd atâtea nedreptăți și rele care se întâmplă atât la noi în țară sau în alte țări, dau vina uneori pe acești extraterestri avansați, uneori chiar îmi imaginez cum îi cert pentru că nu intervin să restabilească ordinea pe pământ. Însă apoi îmi revin și tot eu îmi spun mie că toate relele se întâmplă cu un scop, acela de a ne ajuta să evoluăm. Spre exemplu, Corey Goode, care a fost la o întrunire a Alianței Galactice, i s-a spus că oamenii nu pot evolua decât prin suferință și practic toate situațiile complicate sau negative determinate de reptilieni și hibrizii lor de pe pământ, care fac parte din familii bogate și puternice sau care ocupă funcții importante la nivel mondial, au rolul de a ajuta pe oameni să evolueze. Știu că poate părea aiurea, însă dacă stăm să ne gândim puțin, o să realizăm că au dreptate, pentru că fără suferință nu am dorit să ne schimbăm comportamentul și astfel nu am putea evolua. Fără întuneric nu am ști ce este lumina lui Dumnezeu și nici nu am căutat-o. Și așa mai departe. Deci reptilienii au rolul lor bine stabilit în creația lui Dumnezeu, chiar dacă ei nu realizează că prin acțiunile rele pe care le fac, împing ființele umane spre evoluție. Oricum, reptilienii nu pot face chiar tot ce doresc pe pământ sau în galaxie. Cu siguranță există o limită până la care pot interveni, limită impusă de civilizațiile avansate din alianță, pentru că dacă reptilienii ar fi fost lăsați să facă tot ce doresc, cred că de mult omenirea ar fi fost exterminată. Și în cartea Geneza uitată se spune că în urma Consiliului Planetar de la Teotihuacan din Mexic, în urmă cu aproximativ 26.000 de ani, s-a decis retragerea treptată a raselor superioare extraterestre din implicarea în viața noii umanități, însă acestea continuă să ne supravegheze, în special pentru a opri tentativele de autodistrugere a civilizației prin războaie devastatoare la nivel planetar sau prin utilizarea unor tehnologii teribile și foarte avansate, atât de către oameni, cât și de către alte civilizații extraterestre care manifestă un anumit interes pentru viața de pe această planetă. Deci, suntem supravegheați și protejați de civilizațiile avansate de extraterestri, precum Anunnaki din sistemul Sirius-A, pleiadienii, arcturienii și alții, și tot ce doresc aceste ființe este ca noi să evoluăm. Evoluția spirituală este singura opțiune pe care o avem pentru a putea trăi într-o lume mai bună. Ar mai fi multe lucruri de spus despre Anunnaki, însă o să mă opresc aici, lăsând deschisă posibilitatea de a mai face pe viitor alte videoclipuri despre acești extraterestri, precum și despre reptilieni. Mulțumesc că ați avut răbdarea de a mă asculta până la final.